Mamele noastre au nevoie de dragostea noastră și nu e suficient să o știm noi, e important să o exprimăm. De aceea, nu mai aștepta și cu siguranță nu vei regreta ziua în care ți-ai făcut timp să-i oferi un surâs, o îmbrățișare. Menține pe cei care iubești aproape de tine, spunându-le cât ai nevoie de ei și ai timp să le spui cu sărbătoarea de 8 martie și cele mai minunate cuvinte pe care le știi. Bună ziua! Da, desigur! Eu mă numesc Victor, sunt în companie surpriză pentru cei dragi. Veniți astăzi la o zi specială, 8 martie, ziua femeii. Să vă doresc multă sănătate, fericire, dragoste. Ca florile primăverii cum înfloresc, așa se înfloresc și dumneavoastră. Și soțul se va aude și se înfloriți așa toată viața înainte. Cine crezi că astăzi v-a venit cu o surpriză așa plăcută la dumneavoastră? Cred că din partea copiilor. Numai copiii, da? Ești soț, poate, dar copiii. Este și el un factor. Țineți acest buchet frumos de flori. Mulțumesc. E așa frumoasă ca flori de primăverii. Mulțumesc. La orice sărbătoare, o șampanie, îi dăm soțului să aibă grijă dumneavoastră. Și o tortă, știți așa dulce, ai de tot. Și am mesajul care vine de la copii. Poți să dau citire? Da, desigur. Mamă, a știut că primăvara este dedicată persoanelor deosebite și cele mai frumoase. Atunci noi ți le dedicăm ție, pentru... fiindcă tu e cea mai deosebită și frumoasă pentru noi. De fiecare dată când ne cuprinzi, radiezi în lumină, unei raze de soare și ochii sclipesc ca farmecul unui curcubeu, zglobiu și vesel după ploaie. Felicitări, mamă, cu deosebitul 8 martie. E cea mai perfectă soție și mamă. E cea mai perfectă femeie. Tu ești cea care transformi zilele în primăvară. De 8 martie vă doresc o primăvară frumoasă, plină de cele mai intense clipe de fericire prinse într-un buchet de ghiocei, iar spiritul acestei zile să te însoțească pretutine. Această zi ne oferă prilejul potrivit pentru a-ți spune încă o dată cât de mult înseamnă pentru noi. Fie ca ziua de astăzi să fie un prilej de bucurie pentru tine și să împlinești toate gândurile și sufletul de căldura primăverii. Fericită să te vedem! La mulți ani, mamă! Cu drag, Dorina și Ghenadi, Dima și Doina, nepoatele Selina și Dumitrița. La mulți ani! Le mulțumesc foarte mult! Și nici nu m-am așteptat de așa surpriză plăcută din partea copiilor. Ei departe sunt, dar mereu sunt la un centimetru de inima dumneavoastră, de sufletul dumneavoastră. Le-ați dat viață și sunt foarte recunoscători pentru dumneavoastră. Da, desigur. Dar soțul, ce vă poate spune în această zi frumoasă? Mulțumesc frumos, fii sănătos, copiii sunt mei. Să o udați așa, să fii, vă să înfărească și până la 100 de ani. La 100 de ani m-a chemat și eu vin și o ud eu mai departe. Da. La mulți ani. Mulțumesc foarte mult. Iar copiilor și le spunem tot. Și sănătoși, să-i spadească Dumnezeu, să aibă și bucurie în viață, ca să nu vă se vede. Le spun mulțumesc foarte mult, că nu m-am așteptat la așa surpriză plăcută. Și așteptăm acasă. Da, desigur, aștept acasă, puteți să fie așa cum rând cu noi. Da, s-a avut o surpriză, s-a venit ei toți patru și nepoțelile mele care foarte mult le iubesc. Și le dăm o salutare așa. Mulțumesc mult, Dorina, Ghena, mulțumesc mult, Dima, Doina, Selinuța, Dumitrița. La mulți ani și vouă, mulți cu sărbătoarea. Ani. Da, desigur, cu 8 martie, alături de mine și de inima mea. Cu grație și profesionalism, în arta de a surprinde persoanele dragi dumneavoastră, noi avem curajul să ajungem la inimile lor și să lăsăm o impresie pe cinste, fiind mesagerii celor mai sincere și sentimente, având grijă ca ele să fie reprezentate cât mai frumos cu ajutorul celor mai pastelate și parfumate flori.